o plăcere să mă aflu aici. Am fost foarte atentă vis-a-vis de ceea ce s-a spus înainte și vreau să creionez puțin portretul artistului, pentru că se pare că, deși suntem într-un oraș cultural, artistul este un fel de persoană, sau este o persoană care face normă. Ori, înainte de toate, un actor, un artist, în general, fie el pictor, sculptor, poet, este un om al creației. În momentul în care se întâmplă creația, ea vine de undeva. Așa cum spunea Sergiu Celibidache, că sunetul la instrument nu e niciodată unde este, ci el se creează în momentul acela. Iar un alt artist spunea că textul muzicianului sau textul muzical este doar un ghidaj. Talentul este al celui care îl creează. Mă gândeam în timp ce ascultam că dacă în Botoșani sunt două curente literare, este foarte bine. Și am să spun și de ce. Pentru că nu există în artă ierarhie. Eu sunt unică și oricare altcineva este unic. Ceea ce ne fascinează este ceea ce vedem în fața noastră. Și putem să avem o reacție și reacția aceea este valoarea spiritului nostru. De ce mergem în sala de concert? Și toată lumea va spune, eu nu mă duc pentru că nu știu ce fac cei de pe scenă. Nici nu e treaba dumneavoastră. Dumneavoastră mergeți în sala de concert ca să vă deconectați, să vă descoperiți. De aceea intrați și într-o galerie de artă, aveți nevoie de a vă recunoaște culoarea interioară și aveți nevoie de un lucru esențial, care, din păcate, poate că nu era momentul, sau nu este momentul să-l spun, dar cred că s-a uitat din vedere. Și eu am o deviză. Care este țelul fiecăruia dintre noi în această viață, în această trecere? Veți spune, să ajung, să realizez, să am. Eu am altă idee. Țelul meu în această viață este să iubesc. Este sentimentul profund, esențial, care este iubirea. Și actorul, artistul, muzicianul, sculptorul, pictorul, creatorul literar nu face nimic altceva decât a-și trimite dragostea către cei care doresc să-l întâmpine. Asta este părerea mea despre artă. Fenomenul cultural, poate că fac acum o prezentare manifest, dar trebuie să strigăm o dată pentru totdeauna. Actorul, mă refer la creator, în ansamblu, nu are nevoie să trăiască rupt de o realitate. Dar în același timp, toți cei care doresc să se sprijine pe artă, trebuie să înțeleagă că artistul nu face normă. Încă o dată accentuez. Și tocmai de aceea, el trebuie susținut, îmbrățișat, dar nu tolerat. E o mare diferență între a prețui și a tolera. Eu încerc, cât am stat acolo, m-am gândit ce să prezint, pentru că am enorm de multe lucruri și în câteva cuvinte n-aș putea, în câteva momente n-aș putea să vă spun tot ce pot eu să creez sau să vă arăt. Și m-am gândit exact la ceea ce v-am spus înainte. Suntem aici pentru că ne iubim, suntem aici pentru că trebuie să iubim și că sperăm că vom iubi. Aceasta este, după părerea mea, existența noastră în această trecere. Și atunci eu am preferat să renunț la câteva lucruri, înainte de toate că m-am gândit la pământul acesta sfânt, care l-a dat pe Ionescu și pe Eminescu și pe toți cei de mare valoare națională. Dar a uitat cineva de un spirit dulce care a trăit atât de puțin și care este Ciprian Porumbescu. Între cele două balade, deși eu le știu pe amândouă, o prefer pe cea a lui Ciprian Porumbescu și am să vă spun ceva care poate nu are nicio legătură. Zilele trecute, o colegă de-a mea de la Academia din Cluj
doctoranda Mirela Capătă, a prezentat o carte de doctorat, Ștefan Ruha. Ștefan Ruha, poate nu știți, a debutat la Botoșani în 1953, când nici nu eram eu. Acest om care avea o valoare emoțională specială. Și vreau să vă spun, dacă e să facem ierarhie, că cel care era într-o prietenie deosebită cu Ion Voicu era mult, mult mai atașat de public și cânta cu inima. Și dacă aveți curiozitatea să intrați pe internet, veți auzi o interpretare a acestei balade inegalabilă. Nu-l așezăm pe primul loc, ci îl așezăm în preferință. De aceea, pe domnul, mă scuzați, pe domnul Gaftomeanu, dacă doriți să-l așezați undeva, niciun trebuie. Îl așezați în ierarhia dumneavoastră sufletească. Și ca să nu-l supăr pe domnul Gaftomeanu și să-i dau multă speranță, nici Van Gogh n-a vândut într-o viață de om decât un singur tablou. Și ce valoare are? Deci să lăsăm, să ne sedimentăm puțin gândurile, trăirile și după aceea să facem ierarhii personale. Nu avem nevoie. Mă uit cu drag, în ghilimele, și observ oameni care doresc cât mai sus și cât mai sus. Eu, când eram o mamă tânără, citeam povești copilului meu, fiicei mele, și într-o seară am găsit o poveste foarte frumoasă, în care împăratul îi spunea sfetnicului, du-mă pe acest covor și mai sus, și mai sus, și mai sus. Și mă întreabă, măria ta, dar până unde? Cât mai sus? Și îi se spune după aceea, atenție, că vei cădea foarte tare. Nu unde ajungem este important. Important este plăcerea noastră pentru ideea perfecțiunii și a drumului către perfecțiune. Aceasta este marea noastră plăcere. Și pentru că v-am promis că voi selecta, voi prezenta pentru început, sau poate chiar numai atât, 3 miniaturi de Chrysler, Elgar Chrysler, și am să vă spun. Este un rondino de Beethoven, pe o temă de Beethoven, de Chrysler, pe care compozitorul a dedicat unui prieten violonist. După aceea am să vă interpretez o diferență. Salutul iubirii, cum s-ar zice, de Elgar, și ca un îndemn spre meditație, o să închei cu suferința dragostei. Nu întâmplător am vorbit despre iubire. Pentru că dacă un artist este în față, el nu vine decât cu arma cea mai frumoasă, care este talentul. Un artist nu poate fi trist, supărat pe cineva.